Creșterea găinilor pentru carne sau ouă este una dintre cele mai profitabile afaceri pe termen lung. Cererea pe piață pentru produsele naturale este în creștere, motiv pentru care tot mai mulți antreprenori decid să-și înființeze o fermă care să acopere nevoile clienților. Vezi care sunt informațiile pe care trebuie să le știi înainte de a investi într-o fermă de păsări. Carnea de pui este una dintre cele mai consumate tipuri de carne, deoarece este dietetică, ușoară și foarte gustoasă. Acesta este motivul pentru care tot mai mulți oameni caută să cumpere găini de vânzare ori chiar să-și deschidă o fermă ecologică de păsări pentru a vinde mai departe carne sau ouă. Și pentru că sectorul zootehnic este unul extrem de complex, iată care sunt informațiile esențiale pe care trebuie să le știi dacă vrei să-ți deschizi o afacere cu găini. 1. Pregătirea și amplasarea locului în care vor sta păsările. Primul lucru pe care trebuie să-l ai în vedere atunci când vrei să-ți dezvolți o fermă cu păsări este locul în care vei construi cotețul. Acesta trebuie amplasat într-un loc în care va beneficia de razele soarelui, dar nu în bătaia directă a razelor. Dimensiunea cotețului trebuie să depindă de numărul de păsări pe care urmează să-l crești, deoarece păsările au nevoie de spațiu, dar și de recipiente de apă și hrana, un loc amenajat pentru odihnă și un țarc în care să se desfășoare pe timpul zilei. Nu uita să dai un like mare acestui videoclip, să-l distribui unde dorești, să-mi spui în comentarii de unde mă urmărești și să te abonezi la acest canal, dacă nu ai făcut-o încă. 2. Alegerea puilor și găinilor. Pentru o afacere profitabilă, dacă vrei să crești pui pentru carne, atunci cea mai la îndemână soluție este să cumperi pui de o zi de la producători specializați, care garantează pentru păsările scoase la vânzare. Dacă vrei să crești găini pentru ouă, atunci poți cumpăra păsări care au deja câteva săptămâni de viață și pe care să le îngrijești până când fac trecerea la găină ouătoare. 3. Îngrijirea și hrana păsărilor. Puii mici sunt sensibili la boli sau alți factori externi, așa că trebuie să ții cont de câteva reguli ce țin de îngrijirea și hrana păsărilor. Puii de câteva zile au nevoie să fie vaccinați pentru a-i feri de anumite boli ori dăunători. Totodată, hrana trebuie să urmeze câteva etape foarte bine stabilite. Hrana păsărilor depinde de vârsta fiecărui pui în parte. Spre exemplu, pentru pui, grăunțele se introduc în alimentație abia după 3 săptămâni de viață, iar boabele de porumb pot fi adăugate în meniul lor abia după o lună de viață. Atât am avut de spus pentru astăzi. Nu uita să dai un like mare acestui videoclip, să-l distribui unde dorești, să-mi spui în comentarii de unde mă urmărești și să te abonezi la acest canal, dacă nu ai făcut-o încă.